dimineața! Vai, aveam o emoție, că nu știam cum să te îmbraci azi la emisiune, dar s-a dus emoția. Adică? Vai, dar nu știi în ce ne-ai băgat data trecută. Ce s-a întâmplat? Dar ce nu s-a întâmplat? Adică? S-a scris și sus hârtii groase la... A fost foarte grav. E foarte interesant cum... Doar un decol tău poate să revoluționeze o țară. Iată. Se întâmplă revoluții și nu se întâmplă nicio schimbare. Și vine dar o fată uite, vine o, pe care vine o și cunoști. Și toată lumea se șochează, ca și cum nu ne naștem de mici cu gurița la sânul mamei, nu? Corect, și dezbrăcați și... Ne este frică de femei. Da. De ce oare? Păi, de feminitate, ne este frică. Lori, ne este frică? De ce ne e frică? Eu zic că oamenii s-au speriat un pic pentru că te cunosc prea bine, știi? E ca și cum a venit sora ta sau mătușa ta. Nu cred că am avut niciodată tangențe cu vreo mănăstire sau să fi avut eu știu, un trecut de genul ăsta foarte bisericos. Da, dar tu ești un bun național. Toată lumea știe că am făcut poze pentru Playboy, Toată lumea știe că uitasem. Vorbesc în mod deschis despre sexualitate, frate, despre feminitate, frate, despre cum trebuie să abordăm toată această relație femeie-bărbat în ziua de astăzi, în care suntem un pic... Despre asta e vorba și în acest cântec. Da. Despre faptul că ne e mult mai ușor să facem o relație prin social media sau pe internet decât reală. Da. Ne mai simplu să dăm un click și să spunem tot ce avem pe suflet unui străin sau unei persoane pe care nu o cunoaștem cu adevărat decât celui de lângă noi. Așa este. Cred că am ajuns foarte mult să trăim într-o lume virtuală și mai puțin într-o lume reală în care să avem sentimente adevărate, să avem emoții și să putem să comunicăm direct și nu indirect printr-un device, printr-un telefon sau printr-un computer. Mi-a adus aminte cu Playboy. La capul patului aveam revista, dar trecând peste asta. Vezi fiecare cu icoanele lui. Da, mulțumesc. Loredana, spune-mi, te rog, că în videoclip ai o dublură. Spune-mi, te rog, că e o dublură. Nu, n-am nicio dublură, sunt doar eu. Doar tu. Eu am făcut acest cântec, l-am scris acum câteva luni și m-am tot gândit... despre cum va trebui să arate acest clip, da. Care va fi povestea, pentru că povestea deja în cântec o spusesem, dar imaginea de multe ori spune mai mult decât orice cuvânt. Și m-am gândit că acum, în această lume în care trăim, este o situație foarte, foarte des întâlnită asta și foarte mulți bărbați trăiesc într-o lume virtuală. Și le mai ușor să vorbească cu cineva pe Instagram decât cu soția sau cu iubita de lângă da. Ei. Și nu de vreau să ori, vorbesc despre voi. Nu, nu, păi noi nu. Voi sunteți perfecți. Da. M-am pregătit pentru acest clip. Am zis că anul ăsta, în 2020, vreau să învăț să fac lucruri pe care nu le-am mai făcut niciodată. Nu spune că te-ai dus la școala de mers pe bară. M-am dus la școala de bare. Deci, bare, da. Am studiat, să știi că având o condiție fizică bună, făcând și yoga, având tot acest background legat de condiție fizică, nu mi-a fost greu să mă sui pe bară și să nu cad de pe și bară. Și să stai cu capul în dar jos? Dar vreau să vă zic că nu e atât de simplu pe cât... Păi e un sport, cât, de aici și zice este pole. Un sport de performanță și dacă mulți... cred că are ceva, eu știu, foarte erotic. Asta vine din toată această... din subtextele pe care le avem în minte atunci când vedem o femeie la bară. Dar să știți că este foarte dificil să te cocoți acolo pe bară și să nu aluneci, în primul rând. Eu chiar îmi cer scuze pentru subtextele mele. Da, dumneavoastră erați în ciorap de plasă și cu niște tocuri de 18... Și se lua parte acele, da? Chiar, deși, cu atât mai dificil. Mă consider un obsedat, cam, bă, eu am gândit... Dar cred, da. cred că despre asta e vorba în 2020 la mine. Da. Despre performing, despre a face lucruri dificile pe care să fac să pară că sunt ușoare. Stai așa, lasă-mă că mai am 1000 de întrebări. Simt că și eu să spun. Doamna Loredana, că-mi vine să vă zic doamna, că eu... Mă mulțumesc mult, domn Dani. Vă respect munca, dar... Nu mă respectați așa de mult. E la un moment dat o scenă când un băiat
așa. Tânăr, de altfel. Pune din clip, nu? Pune așa, pune margarină pe pâine, așa. Eu vreau să știu dacă... Dacă... Cum? Dacă... Margarina! Asta e vegetală, corect! Da! Trebuie să fie organic! Vreau să știu că a fost un trucaj, Loredana! Nu, n-a fost nimic trucat! N-a fost! Totul e pe bune! Totul e pe bune! Și cine? Dar mi-e place ține veriteu, adică îmi plac chestiile adevărate, reale. Nu am avut dublură nici la scenele respective, păi, da, nici la scenele cu bara, nici la scenele de sub, de pe canapea. Și la un moment dat, tu ești pe canapea! Aoleu, tu ești pe canapea. Nu ne mai interzice nimeni. Și la un moment dat tu ești pe canapea și el e în ou ăla de sticlă, cum l-a făcut mămițica lui. Da, el își imaginează. Eu sunt de fapt o iluzie, eu nu exist. De asta nu trebuie să mă luați în serios. Nu! Eu sunt de fapt în mintea lui. Sunt doar plăsmuirea imaginației lui nebune, ca să nu zic bune. Dragă plăsmuire, am pentru tine două provocări. Provoacă, mă, știi că îmi plac provocările. Provocarea unu este să-mi dai... Mă provoci destul sau... Te provoc, crede-mă. Hai să te văd. Ai văzut că sunt antrenată, dragă. Dragă plăzmuire. Dragă domnul Dani. Dragă plăzmuire, te provoc ca pe pauză să-mi dai în avans. Dar de ce pe pauză? Eu vreau pe direct. Nu. Mă doare la Batista. Pauzele lungi și dese nu sunt bune. Pe 11, chiar de ziua mamei mele, întâmplător absolută, Loredana cântă la mulți ani, mama lui domnul... Hai, dragă, să zic, cântă la sala Palatului cu toată gașca ei. 11 aprilie. 11 aprilie. Da, cu o săptămână înainte de Paști. Ziua mamei mele. Pe 11 aprilie vă rog să vă luați bilete la sala Palatului. Loredana... Dar cel mai tare show, Agurita 20, va fi un show cum n-ați mai văzut. Și crede-mă că dacă m-am pregătit eu pentru clip, îți dai seama pentru show ce se va întâmpla, nu? Show nu va fi cu bară. Nu, va fi cu barili, barili, băi, că așa este, la Moldova sunt bari. O să fie foarte interesant, vreau să-mi dai de acum în avans 100 de euro din ce o să faci la concert, ca să văd că nu ești o plăsmuire. Și... O să te mușc ca să vezi că sunt reală. Îți dau șansa. După pauză... Ai văzut ce bine mușc. Vrei să fii amanta mea? Nu las sânge. Vrei să fii amanta mea după pauză? Dragul meu, dacă e după pauză, pot să fiu amanta ta. Acum nu pot. Dar după pauză... După pauză ei, avem... Să vezi eu ce amantlă că-ți trag eu ție. Provocarea dulapului avem... ne jucăm la prima vedere, știți? Loredana este un om foarte talentat. Asta n-am mai făcut-o cu dulapul, în fine. Loredana este un om foarte talentat, la prima vedere, fără să știm textul sau fără să ne fie antrenat sau fără să fi făcut o repetiție, încercăm să fim amant și amantă, să vedem dacă ne iese.